Salutare, dragi prieteni! Eu sunt Dragoș și ne aflăm la un nou episod din Ghibul Săctulu Adventure alături de domnul Phoenix. Salut, domnul Salutare. Phoenix! În același timp aveți pe ecran și link în descriere, vă puteți să-mi dați un follow pe Instagram și în același timp, bineînțeles, vă puteți abona la acest canal de YouTube pentru cât mai multe clipuri interesante și mișto. Păi da, nu? Acolo pe forță. Nu Da, neglijați această opțiune, că e foarte bună. da. Acum trebuie să facem chestia asta, să punem eticheta asta pe sticlă. Și acum putem să punem laptele pe sticlă. Și da, m-am uitat pe net doar la chestia asta, atâta știu. După ce mă duc să-i dau la băutura, nu mai știu ce trebuie făcut. Dar o să vedem împreună. Că în asta am vrut efectiv să nu-mi iau spoilere la mare parte din joc, pentru că am zis, bă, vreau să le experimentăm noi, să vedem noi cum trecem, să nu fim atât de idioti încât să îl trecem cu tutorialul Asta așa e. în totalitate. Îi dăm ăsta. Mr. Zadok, got you a little something. What is it? It's a special kind of liquor. Very exotic import. Liquor? So on the label. Now don't expect it to taste like regular hooch. It's very exotic. It's supposed to have a real kick to it. Let me see that. Smells like nothing I ever smelled before. And I can't say it's bad either. Whew, what is this devilry, boy? Kinda got me feeling all fluttery inside. Special import. Supposed to really get you going. I'll say. Why, I feel refreshed as ever. It's like this curtain is slowly lifting off of me eyes and mine, son. Whew, you done old Zadok a mighty good one. Can you get me more of this stuff? I'll let you know what it is and where to get it. But I'd like that bottle of whiskey in return if that's all right with you. Ah, take it. Who needs that stuff? I can safely say this has been a full-fledged epiphany, Buzz. Hey, you remembered my name. Thanks. Not a problem, son. Boy, do I feel good. I just might get up and walk around a little later. Good to hear, Mr. Zadok. Now that you're refreshed, care to tell me a bit about Fishmet? What is it you want to know, Buzz? Acum ce alegem, domnul Phoenix, de aici? Ce opțiune? Ăla cu ordinul. What's this esoteric order I keep hearing about? The esoteric order of Dagon. Fishman folks worshipping the deep ones. Dagon's their high priest. Supposed to be this huge amphibian thing. That's what the festival's about. Worshipping Dagon in sacrifices they bring to him. Sacrifices? What kind of sacrifices? I shudder to think, my boy. But what I can tell you is that they're raising something over in Kraken Bay. And if you ask me, it can only be the half-goofa. Half-goo what? The half-goofa. Huge, ugly sea monster. And yeah, I reckon that sucker's gotta be big. Since they ain't letting anyone anywhere near Kraken Bay for a year now. Completely cut it off. No way to enter it from anywhere. Acum ce alegem? Ce vrei să alegem? Că-mi da pe ordine. Ăla de tipul ăla. Bob Holstein ăla. Ever heard of a man called Bob Olmstein? Can't say I ever did. He's supposed to be staying at the Finman. The Finman, huh? Folks lodging there have a habit of disappearing without a trace. Sneaky fella, that Finman. Slippery as an eel. Ce dăm acum? Hai la cu Fishmont. Dacă tu te acolo primul. Why is everyone so secretive here in Fishmet? Where do I begin, my friend? See, you're stuck of a curse that runs through most of Fishman's residents' blood. Turn them into fish and dog-like things. And then
take to the water. But that's not even the worst thing. You'd think that's the worst thing, wouldn't you? Oh, there's worse. And I've seen it with my own 2 eyes, hanging around the abandoned factory up Elliot Street. Seen them. Hideous fishmen and octopus-like monsters. Caught a glimpse of them in the moonlight. Heard their awful noises. Horrible. It were horrible. The curse? Nah, Buzz. Mie îmi place că pisica stă așa, liniștită, nu zice nimic. Dă din coade și se uită în aceeași direcție. Abominations coupled together from fish and man and squid. The butcher. That's who they whisper made those things. Who's the butcher? I don't know that, Buzz. But I suppose it's some shady character that's in cahoots with the esoteric order of Dagon. And they're raising hell in the fishmouth. Raising hell. Literally. How can I get to this abandoned factory? You can't now. They've shut off those streets. In preparation for their evil festival. Așa. Și acum a rămas doar ăsta că trebuie să-i mărturisim ceva. Hai să-i Hey, got a mărturisim. confession to make. What's that, Buzz? The liquor I gave you that you loved so much, that's actually coffee. What? Well, I'll be darned. You sure pulled a fast one on old Zadok, haven't you? Well, good on you, Buzz. But you know what? Good on me, too. Because I guess you can teach an old dog new tricks. I guess I love coffee, and I gotta live with myself now. I just might be hooked on it. Well, better than whiskey. You're right, Buzz. And when you're right, you're right. Right? Right. Așa. Putem să plecăm, că despre ordine l-am întrebat odată. Păi da. God bless you, boy. Take care. Un antrenat cu moșul. De unde știi că se pare înger? Da. Că presupun că a antrenat cu moșul. Nu știu. Du-te Adică nu știu ce. Probabil o să mai trebuiască la vreun moment dat să mai aducem ceva unde era. Du-te în direcția asta ca să mergem. Acum presupun că o să mă duc să-i dau sticla aia de whisky și prăjitura la barman ca să-l îmbăt și să-l adorm acolo, să moară. Ca să vină de la ordin să vorbesc cu el. Presupun. Da. Așa. Ia să vedem, pot să-i dau whisky sau îmi zice că trebuie să vorbesc cu el întâi? Better talk to him first. Da, hai să vorbim cu el. Să vedem dacă mai apărut vreo... Aia cu prăjitura că mi se pare interesantă. Mr. Finman, got you a little something to wash down the cookie with. Let me smell that. Oh, you did good, stranger. You was mighty kind. Mighty kind, I tell you. That hit the spot. And here's your cookie. You ain't tampered with this here fine piece of pastry now, has you? Oh, God forbid, no. Down the hatch. Good. Thanks, stranger. What? What you standing there all expectantly like that for? Oh, nothing. What? You expect me to keel over or something? Boy, I got a stomach lined with steel myself. Moșu. I don't know what you put in that cookie, but it wasn't working. I have no idea either. My roommate... Wait a minute. Care to explain what's going on here? Not until you explain what your business with Mr. Ornstein is. Ce dăm? Cu peștele. I hear about the fish. There was a fish order placed? You are not a very good liar. Well, there are two possible situations. Either your heart is full of darkness and deceit, in which case I suggest you turn around and run. Or you're an
intentions are pure and your heart innocent, in which case we can talk. Ce dăm? Mm, Aia cum de întuneric. Hai să ne My heart vedem. is not full of darkness. Boy, it sounds weird saying that out loud. I've been sent here by the voodoo gentleman. I understand Mr. Olmstein might play an important role in this occult situation I stumbled into. Role? No, he plays no role. But what is yours? What part was assigned to you? Part? I'm just a librarian, sir, and this detective guy came looking for the Necronomicon. Kid type. Exactly. And then they kidnapped him. Kidnapped? Who kidnapped him? Search me. Anyway, I've been walking around with this Necronomicon thing on me. You have it? The real one? Well, it's gotta be real. Made my cat start talking. Hello. Yes, that explains that. Well, that's us. What's Olmstein to you? You speak his name so lightly, let's just say I watch him from a distance. Try and look out for danger, pointless as though that might be. Pointless? Why? I just might be a fly buzzing around a lion. Never mind. I don't normally get close to him, but if you do have the real Necronomicon... Here it is. An exception will be made. We'll walk up to his room, and we'll see from there. Ok. Deci acum o să mergem în cameră la ăla. What else was I expecting? He's gone. Again. It might mean they're coming. We must stay vigilant. They? Who's they? Oh, too many possibilities in that regard. Oh my god, all this for nothing. It just keeps getting worse. You might as well at least tell me your name. Mine is Buzz Kerwin, and this is Kid A. You may call me Barnabas. I am a protector of the other, a seeker of truth, and a hunter of evils. Must look nice on your business card. Okay, first of all, how do you know Don? I was the one who hired him to find the Holy Tome. It should never fall into the hands of madmen. Ce dăm? Ăsta. De ce să-l angajez pe Don? E tipul Why ocult. hire Don? Is he an occult detective? No, but he is a damn good seeker. Well, maybe was. Oh man, don't say that. I'm sure he'll find a way to pull through. Ce dăm? Legătură cu ăla, About Olmstein. Olmstein, ăla, cum ne-a chemat. Ce dăm aici? Să-l descrie pe copilul ăla. Can Olmstein. you describe Olmstein to me? That would be futile. He might appear different to you than he does to me. Or you might see him clearly and not be able to remember it an hour later. His nature is hard to grasp for all of us. But the voodoo gentleman described him as just, you know, some friend of his. Was he trying to deceive me, or...? There's no time to go into this, but that should not surprise you. Olmstein appears in different ways to different people. It is his nature. Wonderful. Ăsta, cum nu ăsta. If you're protecting Olmstein, how come you didn't knock Finman out earlier? That guy was definitely up to some gruesome stuff. Maybe Olmstein would have still been around. I was about to take him out. I had reserved all the remaining rooms just to make sure no one would intervene. Then you came along, and I had to be cautious. Maybe I still should be. You do walk around with spiked pastry on your person. Not spiked enough. But I'm kinda glad to be rid of it. Anyway, Avem o singură opțiune. what did you mean by Celălalt. the other? Olmstein? What makes him other? Who is he, anyway?
Though you carry the book, you must understand my reluctance toward telling you these things. Still, see here, though he walks among us, he is not like us. Aw, geez, with the cryptic talk again. Changing subject. Monica nebunii. Madmen? What madmen? The parish of the starry knowledge, the esoteric order of Dagon, or the butcher. E întrebat de ordine și Stelar. pe ăsta. Ce? Îi ziceam să întreb de ordine și pe ăsta să ce zice. Ai auzit de ordinul de sate? I've heard of the Okay. esoteric order. What's up with them? Dacă s-a asumit și eu. So you also know of what they're raising here in Fishmoth. Nu. Ce dăm? Ăla, Hagukva, l-a cheamă. Half-goofa? The Hafgufa, those idiots, those complete and utter morons. They have no idea what that can bring about. Well, neither do I, but... Are you gonna do something about the half-goofa? They've cut off access to Kraken Bay completely, but I'll think of something. I must. Parohia parohia. stelară. Măcelarul. Parohia. Starry Parish? Foul worshippers of a thing called the Haunter, and the shining trapezohedron it dwells in. Ugh, geometry. Și acum avem măcelarul. The butcher? Tell me about the butcher. This is not the place nor the time for that, but what I will say is this. He must not have the Necronomicon. You must keep it away from him, at all cost. Sounds like someone I'd stay away from regardless. Do not underestimate his reach, and watch your step here in Fishmoth. Him and the Esoteric Order are likely in cahoots, and they're everywhere. Okay, so what does he want with the Necronomicon? To bring this world to its knees. Okay, that makes sense, sure. Anyway, Și Omstein face chestia asta Asta e singura dispare. variantă. Da. so he Moment. does this a lot to disappear at the worst Ea e possible singura moment? It is in his ever-changing nature, yes. But there is always, always a little breadcrumb left behind. Uh-huh, might as well look for it, right? Yes, I will trust you to do that. I'll keep an eye on the stairs in the meantime. Get to it. It's what I do. Bun, trebuie să vedem ce a lăsat. Aici e scrisoare, foaie de hârtie. Hai să luăm Da. foaia de hârtie de la Olmstein. Cu un triunghi. Asta aici, hai să vedem I need asta. nothing from there. Asta. Nah, I'm traveling light myself. Asta e o poză cu Olmstein. Definitely not souvenir Păi da, material. nu. Copilul a fost. Uite aici. Definitely not souvenir material. Ia să ne mai uităm. Completely empty. Either Olmstein travels light or he's just wearing everything right now. Nah, I'm traveling light myself. I need nothing from there. Just a mug and pitcher of coffee. Nothing to shine any kind of light on this Olmstein character. Hai să vedem aici. A particularly unattractive representative of the Fishmoth population. I need nothing from there. It is just a hotel room, so it's not really telling me anything. Acum așa analizează fiecare pe zonă cineva. Da, eu analizez să văd dacă nu cumva e ceva ce-mi trebuie. I don't have Ah, a ok. reason to leave this Ah, room yes, in că- such a radical way. Că nu știu unde e ceva ce trebuie. That big window overlooks the smelly intersection Prin outside. camera asta. Looks like the only way out, so I guess... Era și un buton care îți arăta I exact don't unde see or puteai să hear dai click anything. în camera, Da? dar nu mai știu, parcă era... Nu mai încerc. Nu are rost. Acum.
În asta ne-am uitat, în asta am dat. La geam am... I don't have a reason to leave this room in such a radical way. Vrei să vadă și asta. Hey, look at that. It's a pretty neat painting of the harbor. Accurate, too. Și acum trebuie să-i dau hârtia asta la ăsta. Că nu I văd. found this drawing. Can you make any sense of it? Păi, chestii de orice la prietenul nostru. Why would he leave it here again? What is it? What does it mean? I've seen it before, yes. I know not what it means, but it must have been left here for you. Me? But how could he know I was coming? And why me again? Why me? It is the role you play in this, and questioning it is a waste of time. Ce dăm? Aia cu rolul. Ce rol jucăm? Hai să vedem. De actor amator. That is how the tome works. The roles are defined, but the book is pure chaos. Ce dăm? Aia cu a doua, care ți cu click-ul. Necronomiconul? Nu, cealaltă. Aha, asta. Așa două să Help me înțeleg mai understand multe. more about Olmstein. I need to find him. I need to change my cat back. That is your stake in all of this? Hey, that has a name, buddy. Sort of. Ce întrebăm aici? Întrebăm de ce îl cheamă Bob Omslein ăla. Why is his name Bob Olmstein? I mean, you call him other and all of that, but his name is so common? There must be a reason for that. But does it really matter? Not to me. Așa. Atunci întrebăm? cu fish mount-ul ăla, că fish mount-ul ăla văd că era modă. What was Caută. Olmstein up to here in Fishmouth? Copilașul meu aici. Ce caută copilul meu aici? Mă aflu acum. Oh man, I know you're just Fair. speaking figuratively and it's just that cryptic stuff again that just drives me mad. No offense, but why can't you just talk like normal people? I'm not normal people. Of course you're not. Cum ai aflat de Bob Ormstein? Da, până pe asta. How did you come to know of Bob Olmstein? That is a story for another time. Care-i faza cu Ormstein? What's Olmstein's name? Is Care-i he faza? good? E fază. Is he evil? These are questions that I cannot outright answer with a yes or no. All I have is my belief and some suppositions, and the former is much more powerful than the latter. If they do exist, maybe the answers are not meant for the likes of us. What we must do is play our roles. What belief? I believe I must try and stay by his side, and right now I am failing at that. Nu poți zice nimic util despre E Ormstein. singur. You can tell me about Olmstein. Nu știu de ce te mai mult să alegi când e una singură. O vezi Might seem poco și ever-changing, date și... yes, but balance and rules, these too are in his nature. Self-imposed balance and rules. I'm sure you can be more specific than that. What rules? Do you ever watch the moon buzz koan? Ce Aia. Da, din când în când. Yeah, occasionally. There is something about it, its phases. They seem to correlate to important events and to how he affects this world. But in which way exactly? You'll need to find out on your own. Ai. Dăm pe Necronomicon? Păi, da, Necronomicon. ce să faci? De ce se schimbă într-una? Iau până pe aia de jos mai zi. Mai schimbă și noi. Why does it keep changing? The Necronomicon is chaos in written, volatile form. Asta e You seem to singura. know more about it than I do. What is it? Many things. We might call it holy, and we might be mistaken. Holy as in not of this world. Debatable, but do go on. It changes things. Sherlock Holmes over here. It chooses roles.
It alters the very nature of things, but it does it when it wants, or when the stars are right. And if it makes its way into the wrong hands, it ends existence itself. Well, that's encouraging. But mine are not the wrong hands, right? Right? They're not the most competent. That much is clear. No, they are not. Dă I pisica think. plâng. Ce stă serios în paginile lui. What do its pages hold? What language is it written in? And what does it all mean? I've never read it, nor do I want to. All I have to go on are rumors and whispers, but both hold more and more power in this world. As for the meaning of the words, some of them are most probably incantations, or instructions of some kind. Instructions? Yes, and stories. Stories? What stories? It does not matter now. You must focus on your next move. Ar fi mai în siguranță în mâinile tale. Would it be safer in your hands? You Nu do știu, seem to vedem know a dacă lot mi-e more about siguranță. it. Da, bobiță. No, maybe I fear it more than you do, but that is not why I refuse it. It is not for me to bear it. Yeah, I guess I needed to turn Kitty back. Yes, you need to do that. Așa, You said de the mai book is departe. pure chaos, but Olmstein is about rules and balance? How does that work? You make a good point. For a while now, I've been suspecting there must exist a counterpoint to the chaotic tone. If there is such a thing, it should be sought out before it's too late. Great, but I have no leads, no nothing. Can you help out in any way? I am considering it. Let me think about it. What was that? I think they're coming. The stairs. Damn it! Quick, out the window. Are you serious? It's really up high. Have faith. You can make it. I'll hold them back. But I don't know what to do or where to go or... There's Mă, no time. Go! Go! du-te, fugi, nu mai sta. Direct pe geam. Find peace. Find peace. Direct pe geam. Da. Direct pe geam te aruncă. Hey there, Buzz. Fancy running into you. Mr. Katipe! Please, call me Don. Welcoming town fisherman, ain't it? Yeah, lovely. Boy, am I glad to see you. You okay, Don? Well, I have no shoes and I don't know how to running, but aside from that, I'm all right. You headed my way. Got a thing or two to catch up on. Let's talk about it in dark. Cu băieții mei. Taxi! Ia să vedem unde ajungem. O, suntem în birou la Kitaip. All right, we should Da, be da. safe in here. I hope. Better keep the lights down. You don't happen to have any cat food lying around, do you? I keep forgetting it can speak. It? Suntem în birou la el și trebuie să-i cerem explicații, I'll domnule. let you two rest all this Pentru drive here from Fishman. ce ne-a But now it's pus time for us acum, to ce buck să ne-a up, pus. get our coconuts situated, and work out where we're at. Right. So, what happened to you? I cracked lid in the underbunk of some lunatic cult. These guys were also after the Necronomicon, but apparently you gave them the slip. Not the sharpest crayons in the box. The Starry Knowledge Cult. Yeah, how'd you know? Anyway, they kneel and keel to some kind of rock what came from the stars. It's supposed to croak you or give you some kind of vision beyond time if you lay your mitts on it. So did you? Now I glow in the dark. The Haunter's Mark, they call it. Ain't something I'd believe if I read it in the pulps, but now it's on me, I can't deny it. Things have definitely gone 15 shades of bizarro. And there's a talking cat. Again, I'm right here. Rude. Whoa. A, pisica vorbește când vrea ea. Using your Da. power? I didn't get the chance. I snuck out and crept Că around până those acum nu small prea streets vorbește and și started legging it. That's văd că about it. acum mai What you got? zice și ea ceva Well, I din read from the book and now Kitty talks. Right, There's right. that. Then I visited a voodoo dude who told me to look for this Bob Olmstein. Pisica diavolul pune pisica în Long story caviar. short, Olmstein had already left, but I did Cum meet să your zice? employer.
Fella by the name of Barnabas. Pretty big guy, white dreadlocks and beard, maybe in his 50s. Huh. I'll have to look him up in my files. Yeah, well, Barnabas is convinced Olmstein is of almost, divine nature. And there's also another cult called the Esoteric Order of Dar Dagon. tu And they're știi about to câte have their capitole are big jocul ăsta? Am festival dat, in da? Fishmouth soon. Oh, and Nu. there's a guy called the Butcher. Nu? Just saying Ai vrea it să all spun out episod loud sau makes vrei my să țin head în spin. suspans? Poți să I know spui, about că those nu-i problemă. esoteric weirdos. Enough to put Deci, them ca in să înțelegeți, oameni dragi, Fishmouth to do sunt 7 talking capitole în about acest joc. Noi Butcher. suntem în capitolul 3 Those acum. story kooks Unele sunt are mai into scurte, unele mai lungi. All Barnabas told Da. me O was to keep să the spun Necronomicon dacă away vreți care from capitole mai lungi, dacă Fitch vă at înce all la el costs. și care mai And you scurt. know what's weird? Dar în afară Barnabas de aceste hardly 7 even capitole, care ultimul e ending-ul, take it when I pun în față offered. niște prolog, așa o chestie de început, așa. Well, Uite, nu he intră în put up front, capitole. so he's all right Da. as far as Iar I'm noi ne concerned. So, apropiem ușor de final capitolului 3, You, începutul capitolului 4 și drăgoșele, dacă te Feels ține, mysterious or why I like dacă these dăm people. tare, facem și I capitolul 4 lost pentru că my este shoes and foarte, hands foarte all mic. magic-like. Ok. Nu This este bloodhound ain't going back E to mai the mic kennel. ăsta, e... He's got some answers. e... boy, am I glad to hear Dacă that. zici, cred că te-ai jucat. E ca capitolul 2 pe care ai There's two făcut. things. Ca și Aha. capitolul 2, să nu facem o There must be some cacofonie. item that Ca și firmly capitolul balances 2, the pe care ai Necronomicon's jucat mai de chaos. mult. So we should probably look Ca for ăla e, that. de mare. And two, Exact ca Barnabas ăla e. told me to find peace. I kind of want to research that online. You do have internet, right? Yeah, there should be some in that laptop thing. Oh, Și brother. concentrat aici, poveste. You look into that. Uite, I puteți want să Da, see avem what Marcus poveste all aici. about. Oricum, apropo că tot veni vorba de chestia asta, o să continui eu imediat să joc. Mă bucur că episodul anterior chiar a prins foarte bine. Foarte bine pentru jocul ăsta, nu vă gândiți în general foarte bine, nu. Pentru jocul ăsta a prins foarte bine, pentru că jocul ăsta e mort. Adică, bine, n-a fost niciodată viu ca să fie mort. Jocul ăsta, ia să vedem, ne uităm cu laptopul, avem treabă. Stai, cam asta. You think this guy goes incognito? You think his browsing history is open up? You want to look at it? Want to take a peek? The way that guy looks and dresses, I doubt he even knows how to turn the stupid thing on. Whoa, you sounded eerie. And you were talking in a couple of different voices. Never been much of a thespian, so I guess the hunter's mark does work. I think you were channeling the movers. How long ago was that? Așa, în caz pentru cei care sunt curioși, eu nu-l ajut pe Dragoș. I had a feeling I Eu nu mă uit înainte și zic așa ce știu, eu zic la întâmplare, că dacă și pe bune m-aș uita înainte și a ști, s-ar vedea că ar fi toate efectiv făcute la cheie, dar nu. give me a Totuși vrei să mai și greși în joc, ăsta, că totuși nu e... Pentru mine, nu știu, mie nu mi se pare fain. Da, bine, voi o să vedeți că pare făcut la cheie pentru că e tăiate multe chestii. Dar Da. asta nu înseamnă că chiar e făcut la cheie. E nefăcut la cheie, e nefăcut normal, adică Bun, eu îmi dau mai cu am părere altceva. așa random, Drăgoș încearcă să-și dea seama Diplomele când lui eu Time. use for them. în spația mai... Că nu aleg decât dialog, să zice, să aleagă Dragoș ca și variantă, dar pe aici ce face el, Dragoș, na, el face pe aici, caută, Asta aici. verifică, na. Yeah, rather not open them more. It's best we don't alert Hai, anyone to faza. their presence. Și el. Și eu nu mă uit înainte pe tutorial, eu am aici în caz că ne blocăm foarte, foarte rău, atunci mă uit. Dar în rest nu. Și ori dau la bungheală, că dacă le-aș ști, s-ar vedea că ar fi prea cursiv, prea cursiv, dar eu le dau așa bungheală. Pe ce dăm aici? Hai să dăm pe unul frumos. Ad, așa de început, ad, dăm pe forță, ad. Ia să vedem. Domnul Heringer. Ai de capul meu, hai să luăm pe lui Claudia Ceia. Claudia Hai, Celia. Aha. Nu. Cine e Sau- Claudia Celia? N-avem nimic în dosarul lui Claudia Celia, pe care vrei altul. Sincer, ea e pe rând, s-ar putea, că nu știu ce de stat aici. Te cauți un dosar? Dominic Herminger. A, păi ea e la rând atunci, dacă îți cauți un dosar, nu mergea Da, trebuie să la... căutăm Hai, uite. Asta? Age 33. Ia, e asta, nu cred. Dan Dumitrescu. Cred că ăștia sunt oamenii care au băgat bani pe Kickstarter pentru joc. E, da, s-ar Cristian putea. Tane. Nu avem nimic cu Cristian Tane. Claudia Celia, ne-am uitat, nu e nimic. Christopher Haide. Michael. Uite-l pe Christopher. Dar nu e nimic cu Christopher, nu e omul pe care îl căutăm. Christopher căutați. așa, Chris Green.
Nu e nici ăsta. Chris Green. Chris ăsta la altul nu e. Brian, Mimi. Brian și Mimi. Nu că... Ia, să-i dai mai departe. Atât. Așa, Brian și Mimi. Ia mai caută Bianca și de la coadă Balcovin. după asta. Iau și puțin de în spate tot. De la Alexandru Palete ăla. Poate nimerește așa. Uite jos tot ultimul, Alexandru Paladă ăla. Iar caută pe ăla. Briane, Mimi. Stai că ajungem și acolo. Bianca Balcovic. Nu avem nimic la Bianca. Baron ăla. Barnabas. Drase. Ăsta e. A, Pe da. ăsta îl căutăm noi. Așa. A, Nu. de așa. Ia uite. Înapoi că n-am dus prea mult. Ăsta avem noi Copilașul. treabă cu el. Asta e la care Ok, și acum cred că văzut și acum cred că trebuie să ieși, nu? Mă gândesc. Sau îl iei, cum faci, nu știu. Nu, n-ai ce să faci aici. Ia. Ce dosar e? Trebuie să ies. Ia, e înapoi. Da, trebuie să ies. Hey, Bazinski, I think I got something on that fine peace thing. I don't believe No. Barnabas was trying to guide you to a life of mindfulness and meditation. He's got a daughter called Peace. Peace Pusara. Oh, of course, that makes sense. Așa. Poți Ai vreo idee? să o cauți, gen. Ai Ai vreo vreo idee? idee? Da, păi ai vreo idee? Da. Got any Ai vreo idee? ideas? Așa, caută domnul Bas în I calculator. think I got it. I found Peace Busara's blog. Și e la blog. Dăm pe ce la blog, dăm pe Nu, ce la blog. blogul ei. Eu zic pe ultima. Aia, blogul ei. Her blog. Blogul ei, da. Right. What is that? Oh, well, the latest entry is pretty cryptic. It just says land beyond the forest and a bunch of numbers. Okay, these must be spatial coordinates. Tracking them down now. Man, this is just like in the movies. And I was right. She's in Forumaris, Transylvania, Romania? O, mergem în România. Hey, here's an Fiecare de la căcat. visiting your ancestral home. Are you kidding me more than anything? But I'm hopelessly broke, and Don't Ce worry fericit about spune it. că e falit. Barnabas paid well, and I want to see this thing through. awesome! Ești entuziasmat să vizitezi România, Baz? Nu, eu zic tot cu fish mount. Asta. Ia, bagă pe asta. Found Hai anything să worth dăm pe examining fish, on mă. your trip to Fishmouth? Actually, yes. Barnabas called it Olmstein's sign. He apparently left it on purpose so that I could find it. Here it is. No idea what it means. Hai Uite să și luăm asta de aici. Acum. I Hai don't că în need to episodul ăsta chiar ne-am descurcat bine. Spre Da, deosebire. stai că vreau să mai facem și capitolul 4, domne. I don't need to pick it Să up. intrăm în el măcar. Nu. Dacă la It's întâlnire that ar fi mysterious sign ar fi blessed by profesor, Lady da, Fishmouth. încercăm. I don't need to pick it up. MSD? Mă uit cu asta la Flamel's aia. abode. Probabil da, ia, cer. Flamel's abode? Did I hear that right? I think so. Does it ring a bell? Well, there's one famous Flamel I know of, and he's, well, was an alchemist. Looking it up. Pretty useful thingamabob, that laptop. 51 Rue de Montmorency, Paris, France. 14th century alchemist Nicolas Flamel's Franța. ancient home. Paris. Alchemist, huh?
could tie into the whole balancing chaos thing. All right, looks like that's my destination. European road trip. So, when do we Opa. leave? Deci mergem în Europa, domne. Ia, ce dăm? Hai cu dosarele, domne. Dosare, nu? Aha. Soon. I still want to go through some files before. All right, let me know and I'll book the flights. Bun, și acum trebuie să mergem la asta aici, să ne uităm la dosare. Mhm. Hai să vedem. Let's see here. Ia caută mai... Caută la altă. Hai, caută la altă. Hai să Ia scrie să că vedem. da. Barbaz Busar, A, da, să Barbul de la Mod. Ia, dă pe Da. săgețile alea. Ca să nu mai stai să deschizi Da, fiecare da, dosar. Barbul Ia. de la... Barbul... Ai niște săgeți mov, practic. Da. Le vezi? Aha, așa. Nu, lasă-l pe ăsta. Cred că trebuie să cauți în altă Nu, rând, invers. sincer. Aici Nu tot știu, să le căutași. iau pe toate la rând, să văd unde am ceva semnat iară. Mhm. Bun. Mm, Deci aici, stai că vreau să verific ceva. ok. Nu, n-am la ăsta aici, am crezut că am la popa ăsta. Ceva Eu zic semnat. să ieși din tot ăsta cu AD-ul ăsta, să verifici altundeva. Ne Ia verificăm cu caut. baz. Hai să vedem cu baz. Către Europa. Către Europa prietene. Nu cont. Către Europa prietene. Aha. Radical. Yeah, radical. Bun. Și vreau să spun că o să avem acum un capitol cu baz sau un capitol cu ăsta și după un capitol cu ălălalt. Da. Intrăm în capitolul 4. Arisu. Ah, suntem tot cu ăsta. Bun. Și suntem în Franția. Mhm. Într-un castel din Franția. Paris. Mă. Deja cred că nu se mai simte bine domnul Phoenix. De ce? Păi nu vezi că s-a schimbat, acum e mai întuneric, afară tună fulgeră. Merge, intră. Ah. Mai greu, mai cu jale, dar stăm. No, I didn't want a detour to gawk the big old oil rig they planted downtown. Fate sucker punched me right in the gut. I left my shoes in the Ia cab. să vedem. Și odată ajuns la capitolul 4. Nu, nu sunt Hai să foarte citim. jocului. That's the concierge's Urât. prerogative. Încă nu ajung la jocului. Nimic aici. That's a Dăm lot pe of ochi. book right there. Nimic. Telefon. Been a while since I've seen one of these. I don't think I'm getting any calls here. A, pe clopot. Hai să ne dăm la clopot mai întâi. Shiny summoning thingy. Ia Așa. sună acolo, poate vine cineva. Copii, veniți-mă. Hai că Uite-mă vine. pe copilaș. Good evening. Veni copil. Monsieur. A venit super baba sau super moșu? Nu super baba. Bă, pare moș, cred. Sau moș ce-o fi. Am moș acum. Eu știu. Că ce alegem? Cred că am nimerit bine aia. I believe I have the right address. Rue de Montmorency, 51. I'm interested in an apartment. Everything is rented out, monsieur. I'm sorry. Everything. Well, yes, everything. Hai, cu noroc. Ok, n-am. Man, I can't catch a break. Paris is a busy city. What can I say? Ok. Mă. Nu? Asta puțin vede că mi se pare amuzantă. Here to check the plumbing for any leaks. Să chiar nu-mi place. Hier bin checkless mouse. They remain just as arbalic and am fixable. Bă, chiar vreau să vezi rețelele, chiar mi-ar fi plăcut, sincer. De podele, domnule. Noi suntem parchetul laminat. Came here to look for a apartment. Floor issues, you understand. Da, inspectăm parchetul laminat. Permit license. It's obsolete. Everything's digital nowadays. A flimsy excuse if I've ever heard one. Științifice. Da. My interests are
scientific in nature. I understand there's some historical significance to this building. You are correct. Sir Nicola Flamel, the famed alchemist, lived here for a while. On the top floor. Bă, dar ăla era cam lup singuratic, la I'm ultimul. afraid not, sir. As you well guessed, it is being held onto. Held on to, huh? Any chance it's a mysterious person interested in stabilizing volatile elements and such? Monsieur is very inquisitive. Mă, sigur. Mă scuzați. Excuse me for a second. Bun. Serge. Pe carte, Păi. cred că acum nu pot să dau. Păi. Concierge's prerogative. Hai să I vedem don't aici. think I'm getting any calls here. Ia, scări. Te concepi pe scări? I can't just blindly walk up there. Need someone to show me upstairs. Nu știu, parcă e o foaie pe masă, vezi, lângă tine. A, uite ceva jos aici. Uite, vezi, acolo, Aici. aha, Da, uite altă. This might prove Ah, useful fine. at some point. Aia zic. A, uite o carte sau ce e, o foaie. Îmi pare un afiș, sincer, Fluturaș. fluturaș, un afiș. Ia, Da. trebuie să combin That fluturașul would cu result asta, in nu. something positively useless. Ok, Ia, fluturașul. trebuie să-i dau Ia zic fluturașul. I fluturașul. don't think there's anything on this flyer that he doesn't know. Ah. Nu, Corlin, nu I doubt he cred. cares about this fishing hook. Ceea ce? Mm, Da, mai încolo poți să duci. Sau pe scări. You can't just blindly walk Mai up încolo, there. pe lângă el, Need poate pe someone lângă to show me telefon, nu știu, în zona upstairs. asta poți să duci. Tu nu e nimic. Nah, that's not the right direction. Cam puțin, Nu, pe cam. acolo ieșim. Să vedem. Tablou. puțin. E ceva I'm pe not tablou. hauling that around. It's an old portrait of, I guess, that Flamel fella. I'm not hauling that around. Ia să vedem, folosim puterea voaie. Beautiful depiction of Flamel indeed, Mr. Olmsted. Your penthouse quarters are ready. Right this way. Olmsted, huh? Nice, familiar ring to it. You can't just blindly walk up Găsișa? there. Need someone to show me upstairs. Oare folosim ia stai? Mm. Ia stai că cred că știu. Folosim asta. Pe babă. Da, aia vreau să zic să Way too faci. many voices to distinguish anything, and they're all in French. Ia, încearcă să dai pe clopot, ia. Pe clopoțelul. Ăsta. Is the name Ia să vedem, îi Olmsted sună ring cunosc cu bell, numele Mr. de... Serge? Oh, știu. I do not know who you are or what are you seeking, but this conversation ends now. I have some soap on the stove and I must tend to it. Au revoir. Dar nu lăsa tu, mai stresezi în continuare. Mai stresează. Ok. Dar bagă... Hai, tanti baba. Tanti baba moșu. De... I think we got off on the wrong foot, Monsieur Serge. Makes no difference. I cannot show you the apartment, and that is final. Plătire I can gește. pay Hai. handsomely. Da. It is not a question of Da, domnule, vă finances. plătesc It is cât about vreți. loyalty and respect. Ce Asta. dăm? Conceptele. Conceptele. Overrated Ok, concepts in today's conceptele să dog eat fie. dog world. Perhaps, but I treat the end on them all the same, jeune homme. Încep depășită lumea asta cu așa. Nu, E față uitați. de cine? Om, știi? Loyalty to whom, Mr. Olmsted? Oh, your inquisitiveness grows tiresome. I have things to do. Now, if you'll excuse me, please let yourself out. Mai Bagă stresez pe magia babă? neagră. Nu, bagă magia neagră. Dacă poți ia. Magia neagră. Aia ta, nu știu. Puterea aia, mov, nu știu. Aia. Ia. No resonance.
Mai stresează. Stai, poți să bag magia pe carte? Poate găsesc ceva în carte. E. Oh, wow. Getting such a garbled mess. It's Mai indecipherable. dă-i cu stres. Stres. Să adul pe Baba Moșu. Baba Moșu! Nu. Îl lași. Vine Baba Moșu. Ah, it's you again. Look, monsieur, I have a wife on the stove and a soup the other way around. My point is, I'm a busy man. Soup? There are more important things than soup. You are technically correct, but it is too late in the evening for roast, even in Paris. Asta. I just wanted to come clean. It's Olmsted who sent me. I was just testing you before. Oh, really? I never saw him with anyone else before, let alone sending someone. Allow me to remain suspicious as to your truthfulness. The fact that you know his name does not mean you represent him or are even his friend. Ai opinii. You have the right to your opinion. Bun, hai să vedem. And the right to ignore your apartment visiting insistences. Ai pedant. Pedantă. Mult prea pedantă. Unnecessarily pedantic. No, I am merely being cautious. Big difference. Hai să iau lucrul pe care l-am. Ăla. I'm here for the thing Mr. Olmsted left behind. I'm sure I can find a way to convince you that I'm his representative. Fine, I'll play along. Let me think. Something that only he and I would know. Aha! All right. Could you perhaps tell me, Mr. K-type. Mr. K-type, do you know what his nickname for me was? That only he and I knew? And if you tell me that, I'm fully convinced he really did send you and hand you the key to Flamel's room. Cine? Sergio Leone. Sergio Leone. Not even close. Așa. Cine? Tata-i. Tata e... Gramps? Not by a long shot. Luganul ăla. Cam lung așa. Dă-la. Lugano, hai, ok, Lugano. Stretch? No. Ia numele lui Flamen. Flamel's what? Rome. Rome? Rome. Oh, you are insufferable. Aia, cu numele aduc aminte. I don't... Nu-i momentul acum. I'm sure it'll come to me. Why am I not surprised? Anything else, monsieur? Not for now, I guess. Adieu. Bun. Am pe asta ceva? It's a flyer what bears Flamel's mug. It's also got a writ of his goings and doings. Reading that, there was a first-class ticket to Knapsville. Population Z's. Poate mai dă din casă ceva. Hai, domnul Baba Moșu, domnul Baba Moșu. Do you not have anything better to do with your time than torture me, Mr. K-type? De I'm carte. just alone here in Paris and I feel like chatting. Can't visit anything because of the storm. I am sorry, but I am very busy. I cannot stay and chit-chat. E ca de carte. May I inquire about a book you have here? You may. It is our Flamel Memorial Guest Book. I have been keeping it for more than 30 years now. So it's one of those things you write your impressions in after visiting? You should be a detective. How can I give my impression on Flamel if you won't let me visit his rooms? I don't know. Does this lobby elicit any historical enthusiasm in you? All right, I'd like to jot down my impressions of the place. I'm afraid I can't let you personally do that, but I will be happy to write down whatever it is you wish. All right. By the way, what a beautiful quill you've got there. Actually, it's a fountain pen, made to look like a quill. Is the feather real?
Quite a real Corvus Corax feather, yes. A fine present from someone very close to my heart. What shall I write? Eu, domnule, Da. Eu, eu, Donald, domnul Erchidai, I, Donald R. Katype, Yes? îndeplinătate, of sound body and mind, Yes. ce dăm? E. Asta. Sunt obligat. I'm compelled to record into written history. Yes? Dificil de prevăzut aia. Prima. Nu. Prima. Că datorită unor That's circunstanțe. through circumstances that were hard to predict. Bon Dieu, is there more? De-abia am început. Oh, I've only just begun. I am a visitor to these strange francophone lands. Yes? Asta ultima cu Metropole. So I staggered through the rain-slick streets of the metropolis. In the name of all that is sacred, is there more? For in these precipitous times, my efforts to abscond the true nature of my incursions into the obscure and forbidden. Monsieur, you'll have to excuse me. I will be right back. Je viens. Iau pe Ana, Deci ce faci? Păi da. asta pot să folosesc fraza asupra This is for banii. you, Papillon. Oh, Monsieur Olmsted, it's beautiful. You are too kind. Ia-o dacă poți. Nu pot să iau, de am aflat porecla, ai văzut? As Mac Viper says, never touch another man's pen. Da. Acum ia. Cheamă din nou. Din nou. Mi-a zis să stau să-l aștept acum. Hai să ne distrăm. Noi stresăm. Deci apare că tu stai foarte mult bazat pe stres. Stresit. I might have known it was you. What is it now? Cu Olmsted. I remembered what Olmsted used to call you. It was Papillon. A con but boy in the face of evidence. You truly must be an envoy of my dear friend. I will give you the key to the apartment. Please reassure Monsieur Olmsted of my everlasting devotion and friendship. I'll be sure to do that. Thanks. Nu știu, vă trimit. Ce-i dau? Aia a doua. Ce m-a făcut să îndrăgiți? Asta. What is it that endeared you so to Olmsted, Mr. Serge? Is, strange. I find it hard to put my finger on it. I just feel so loyal to him. Strange. I suppose it is a bit strange, but I'm an old man. Yeah, okay. Ce dăm? Eroe, foame. Nu. Acolo, după. Asta? Da. Is Bun, dăm pe Flamel's asta. thing still up there? Is Saint, Monsieur Ketay? Oh, come on, Serge. I work for the man. You know, the stabilizing element he was after. I truly know nothing of what Monsieur Olmsted was researching up there. I figured he would keep you in the loop, no? It's complicated. Hai că vă transmite salutări. Hai să dăm pe asta, acum vi-l aduceți aminte pe... Sau da, Oh, very, very warm and likable gentleman. Yeah, but what of his appearance? Appearance? Funny. Now that you mention it, I'm having a hard time recollecting his visage. Strange. Yes, maybe.
But I'm an old man, and my memory is foggy about a lot of things. Yeah, that would explain it. Hai cu saltă. Prima. Asta de asta nu știu, Olmstein vă sends ce his să arătă. regards. Olmstein? I mean Olmstead. Silly me. Thank you for delivering his message. Ah, și ultimul. Thanks, Serge. I'll come to bother you if there's anything else. No bother at all. Anything for Monsieur Olmstead. Și acum... Rata. Păscări. Hai să vedem cine a lăsat Tom Stein aici. Know this, Seeker. Books hold untold meaning. Order is capital. Ia să... A, nu mai rămân. Foaia asta de aici de jos, văd că nu pot să o iau. Uite aici ceva. I'm not gonna pick any of this stuff up. Who knows what it is? And does. Atâta și atât. Cărți. These particular books had somehow survived. They seem to be in alphabetical order. I was gonna have to make some kind of informed choice here. Choices, actually. În ce carte alegem? Stai să mă uit control, cred că am... Iau pe aia de jos, Polaris. Aia, nu. Cea de lângă. Pola asta? Aha. Iau pe aia. Ce trebuie să cauți? Asta cumva? Trebuie să căutăm Hai, e ceva care să presupun să pornească aia sau ceva. Ia să vedem. Ia. Vezi dacă se întâmplă ceva. Nu s-a întâmplat nimic. A rămas alea pornite, da. Mai avem alt text pe aici? Nu. Următoarea carte. Hai de lângă ea. Asta? Da. Bun. Hai de lângă ea. Pe aici nu avem nimic de ales. Hai să mai vedem. Asta? Ce? Le luăm la rând? Nu, iau pe... Aha, pe aia. Asta. Cu cuvintele. Hai, mă, asta e, nu vreau să cred mult. Uite, ultima, Iconis. Primul rând, ultima. Primul rând, aia. Ultima, aia. Asta e. Deci să pun cuvintele din ea. Cactus. Primul cuvânt. Primul cuvânt până. Cactus ăla. Stai mea. Așa, atât? Trebuie să le iei. Aoleu, trebuie să iei. Fii atent și tu cum e. E puțin nasol. Vrei să-ți spun că și cum e, practic e un cuvânt în fiecare carte. Vrei să spun cărțile? Da. Bun, deci cactuse. Bun, aici poți să închizi. Stai imediat să dau înapoi. Iau pe prima de pe al doilea rând și bagă la altul. La 2, magnum ăla. Magnum. Primul cuvânt. Ia primul cuvânt de la fiecare carte. Magnum. Aha, bun. Acum, stai. Nu magnum, pardon. Est. Scoate magnum. Nu magnum, pardon. Pardon. Scuze. Am înțeles cum e. Bun. Ieși din cartea asta. Da. Fix cea din spatele ei. Fix cea de lângă ea. Da, fix cea de lângă ea. Asta. Aha. Aia. Draconii aia. Draconii. Bun. Acum. Cartea din spatele ăștia. Este fix una pe alta. Asta. In. Da. Aha, in. Așa, și mai trebuie să fie una. Și ultima de jos. Asta. Da, aia. Și
Și acolo ai ultimul cuvânt, finem ăla. Deci pe asta nouă făceai tu, trebuia să iei un cuvânt, trebuia să iei Da, practic primul cuvânt la carte, era un al doilea episod din întreg doar cu alta. chestia asta. N-aveai Și cum să faci asta. acum cred că dau X. Da, dai. Ia să vedem. Acum se duce în cercul ăla. Acum mergem aici în cer. Du-te în cercul ăla. Apasă pe prima să vorbești, practic. E o chestie jos. Nu 4, pe 1. Aha, pe aia. Exact. Gata. I had chosen the book starting with an Bun. I and the first word in the sentence. I was onto something. Oh. Așa să facem așa la toate. Da. Da, e un Practic spui ce ales. Da. Est. 3 aici. Draconi. Da. Deci pe asta, băi și uite, n-avea cum să o faci. Asta nu, asta îți dai seama că ne lua vreo 2 ore să luăm fiecare cuvânt să Să dai vedem. seama. Adică trebuia să ai un cuvânt, primul cuvânt era o carte, după aia al doilea cuvânt din altă carte și tot așa era. Și asta dai seama și ce cuvânt trebuie să iei. Bine, aia să zicem că o ghiceai ordinea, să zicem, până la urmă îți dai seama. Scară. Scara care ne va duce către univers. Să vedem, mergem în univers, ne întâlnim cu Einstein. Nu e ce către mine. Nu e ce către altceva. Bun, Paris. Hai să vedem Parisul. Bonsoir, Paris. Gunoaie. No need for it. Gunoi. No need for it. Asta cred că trebuie să dau pe el. There's no apparent latch or handle, and it looks firmly locked. În asta. Ah, știu, gata. M-am prins. Trebuie să folosesc asta să No deschid. visible opening to slip this into. That would result in something positively useless. Mă ajută asta să o deschid. Just apply Flamel. Gata. Hey, Asta it e. worked. Bun, acum luăm asta de aici. All right, let's see what this Asta te says. prinsești? Huh. Interesting. Bun. I should tell Buzz about this right away. He'd better have a cell phone signal. E bine. Pista să mă dea și acum. Capitolul 5, Transilvania. Bun, deci mai avem practic 3 capitole. Da, ca să am spoiler, capitolul 5 va fi destul de lung. E mai lung decât ce am făcut până acum. E cam cât 3 și 4 la un loc. Rare occurrence like that helps us any. Și 6 va fi lunguț. Și decât 7 va fi cât mai scurt. More than crossing the ocean, I might add. It's this blasted storm that defies the laws of physics, popping in and out of nowhere all over the world. Hai că îmi nicio, că un capitol întreg, na, mic, dar îmi pune și pe altul tăinar. Hai că bine. Where'd that accent come from? Iar This? Whoa. What are my mai avem și am până jumătatea de joc. Ce ai spus, deci avem vreo 40-45%, cam așa a făcut nici. Cam pe la cât suntem? Sincer, pe la 45 mai mult, nu chiar 50. Nu, ca minute, ca ore. A, ca minute, 2 ore, 48, 47, cam așa. Ok, deci înseamnă că... Bine, încă n-am trecut de jumătate. Da, mai puțin. 2 ore 48. Da. Ești cam la jumătate. Am ajuns aici, am primit bilet de autobuz. Hai să vorbim cu nena de aici. No serus, mă. No, mă la el ce palid mă. Mă, ești bine, mă, frățioare? Mă la el ce tras la față mă, săracul. Dar și bună în continuu? Nu vorbește în română.
Da, nu-i Unde pe apare unde text. fii, mă? De cu ești? Că suntem în România. Dar Vorbește de zici că e Codrin. umblă cu mâța aia după el. Vai, zi la el, mă, ține de la Captul țârcu. tău să vă nimic. Mâță neagră, mă, umblă după el, gândești că-i câine. Captul să nu spune nimic. Bată-te, norocul să te... Înseamnă. Have you seen a foreign girl around here lately? Ce, mă, fete străine aici? Du-te, mă, de aici, mă. Auzi la el, fetei trăbă. Tu la ai, doamne, dar păi tu vii aici de unde o înțărcat dracu copchii să cați fete. Dar păi voi n-aveți femei acolo, mă, doamne, iartă-mă și nu mă bate. Bă, n-am mai văzut eu nicio muiere, mă, numai de ale noastre, de aici, de ale locului. Okay. Any idea where I could look for her? Dar păi numai Dumnezeu bunuțul știe, dar păi eu de unde să știu, mă, copile? Dar păi vezi tu, este un han acolo așa, îi zice hanul vieții, așa îi zice. Și apoi mergi tu frumos acolo pe chicioarele tale, în adidașii tăi frumoși, și apoi întrebi tu acolo, no, că poate știi oamenii, poate nu știu. Îi vedea tu când ajungi acolo, no, bine, mergi frumos cu mâța după tine, tu mai mâni la el, mă, neam de neam, nu văd așa ceva. Thanks. Are you from around Phoenix să here? dau și somn, nu mai că nu e somn. Dar Nu, veni nu la toată somn, tu am suntem căscat. aici, mă, Că cu pe aia ăia, mi-a căscatul, când mă știu eu somnul de- mai ia Și apoi de ce că mă lua. Te plictisește tare jocul. Ce? Zic, te plictisește tare jocul. A, nu e vorba de asta, dar oricum nu mai ia căscatul din când în când și dacă îmi plictisit, așa, adică... Weird weather we're Așa, having, normal. huh? E, mă, zici tu bine ce zici, mă, tare dubașă vreme, mă, eu de când mă știu așa ceva n-am văzut. Apoi când plouă, când îi soare, Da. deci vine țarușcă De- așa jos. Când se supără sunt ilie și apoi trântește o furtună de Mai să fac, acum chiar am văd dialog. nu mai știi cum să te îmbraci. Na. Neferi. Acum doar să văd Când mă muca mă făcut, eu n-am mai văzut. Ascultă tu la mine. ce zici tu, practic, da. No, bine, dragul tati, te-am țucat, du-te, că te-or aștepta. Mai mă stau Păi și dacă nu te așteaptă, no, las, că văd băgică imaginile. du-te, Mă du-te, hrănesc tac, cu mă, imaginile. mâna după tine, nimă la Ești- inimă, bă, faini. Așa a ajuns Dumnezeu nou. Te hrănește cu imagini și din imagini. Te-am țucat, serus, serus. Bun. Aici la statuie. Hai să vedem statuia. He's Statuia just lui Vlad. watching and being in awe of. Deși știi că Vlad n-a fost regele Transilvaniei, a fost regele țării românești. I can't drive this. Coachman Un has to cal be around, though. vorbitor și o trăsură vorbitoare. Nu, eu am vorbit, n-a vorbit calul. Tu vorbești, crezi că te duci la cal vorbitor. Carriage. Eu am vorbit și am vorbit bază. Nu, i-a Hai plăcut să Ivan să vedem vorbească aici. cu calul ăla cam puternic. Intrăm în bar. What a lovely Intrăm în place. Just baz. stay alert. În baz, Smell the tension in the baz. air. Well, that's probably just customers waiting Hi. for the to arrive. It takes time to dice up the Ooh. meat enough to hide the stab. Ce cu borul ăsta? E negri. Negri, copii. Bă, ar fi interesant să fie Hanu Ancuței. Ai făcut romanul Hanu Ancuței la școală? Da, domne, da. Da, domne, știu ce vorbești acolo. Am habar, să știi. Yeah, hello. Do I know you? Please go away. Ia să vedem, domne, ce avem pe aici. Așa, mă cheamă Bas și sunt turist. Ce vrei mai mult de atâta? Să mă cheamă, bă, și tu un turist. My name Ce is vrei, Hai domne, să-i unde dăm, la mă viață? cheamă Bas și sunt turist. My name is Vasily. Ce, așa, And bă, I'm the alpha male. I'm not bragging. da. I don't want it Acolo, to abia sound acolo mănânc. confrontational. Just putting it Ce mai out vrei there altceva? so it's crystal clear. Ce mai vrei de la viață? Okay, Cum s-ar Vasily, I zice? can respect that. I think. Un copil din ăla. Ce să mai vrei? Pam, pam, pam. Ce dăm? O fată pe nume Peace, prin zona. Peace. Have you seen a girl called Peace around? Chiar Peace. nume Not românesc, since I've been Peace. sitting here. And you Da, can trust me. If there's anything I da, would have noticed, it would be a da, domne, da. Is she Hai, pretty? Never mind. ce- Bun. Hai, n-am Așa, făcut. ai văzut cumva o fată pe nume... Asta am dat. Și ce se mai întâmplă? Am dat. Faină barbă. Hai să-i dăm faină barbă. Da, Of ce course este it's pe acolo, domne? nice. It's only seen the inside of the best Să vorbești rated aici, women's salons în in cadrul the zonă. country. You have beard salons in Transylvania? Midiu.
Oh, cause we're La Transylvanians, and we should televizorul. just let our facial Da. hair grow out like animals, right? Vezi ceva, că văd și eu ceva. Too. With that sad excuse of a Unde 5 să mă o'clock uit? shadow. Știu unde să mă uit. Uită-te la ăla de lumini. Brother. Hai să dăm eu. Ah! La deasupra candelabrul ăla. Da, uite, asta putem să o As luăm. has often been the Ah, case, văzui, we văzui. can't reach it. Da, domnule, da. Ia trebuie să trimit pisica să o ia. Păi da, Hai, Kitty, du-te pisicile și sunt armea sperte. aia. Oh, Kitty. Sunt sperte pisicile. Might be skills to get that glove up there, but do it stealthily, okay? Gotcha. Gata, ne-a pus-o pisica jos. Ninja. Show off. Așa. Bun. Doar am Hai să ușă. vorbim cu Moșion Rată. Așa. Nimic, mă cheamă Buz. Deci, Buz. Buz, eu sunt mă Buz. cheamă Buz. Baz. Happy for you, son. Baz. What? What? Okay. Me. How do Ce you like zici de this? hanul ăsta, așa? It's pretty good, considering it's the only one. That makes sense. Deci, hai, dăm pe deci. Da. Tot ce ai Oh. deci. Yes, what? Where was I? How should I know, son? What? Never mind. Da, n-are nimic. Bye. Adică. N-are nimic, domnule. Noi să fim sănătoși, cum trebuie, Hai să, să ia, ne putem vorbi simțim cu bine. fata asta. Aparent, nu, putem vorbi cu Vasile. Și la închei să vorbesc cu Cu aia de Vasile. acolo, cu ăștia de aici. Hai Cu să pești. vorbim cu asta grasă. Hangi. Hai cu Hangi. Hello, foreigner. Hangi, prietenul Greetings, stranger. omului. My name's Kerwin. Buzz Kerwin. Nu vă place vouă de Hangi? And Let's this is my comment. husband, Istvan. Wait, Da. did you say Carwan? Yes, I'm actually half Romanian myself. Tu lai doamne ești? Are you thinking what I'm thinking? Yes, dear, and I don't like it one bit. What? Nothing. Never mind. Oh, why does everything have to be so mysterious and complicated? Pentru că tu ești un complicat. Ce? Ce urât am vorbit cu ea. Ce dăm? Unui fete. Tot o fac. Tot Să timpul. dăm căutarea unei fete, I'm da. looking for a Fetelor, girl. nu fete, bă. Noi ce căutăm aici? That kind of O fată, Femei, da. domnule. No, a particular girl. Her name is Femei. Peace. Is this some kind of social Asta e commentary adevărul, metaphor you're domnule. trying to pull? Pretty beautiful if it is. No, I mean it in the most literal way. Look, we have to be very skeptical to strangers around here, especially foreigners. Don't ask, we just do. Așa, dăm pe asta cu ospitalier sau ce zici de numele meu? E niște numele ea. Îți place? Spre Radu Mazăre. O campanie. Să dăm pe ce zici de numele meu? Da, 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 da. Ok, dăm pe ce zici de numele meu. How do you spell Kerwan? See? That doesn't sound Ce like a zici de local numele name. meu? Îți Not place, at nu-ți all. place, dacă nu... Has it been Eu și altered pe in asta, the nu? last few generations? You know, I really have no idea. Știi cum e. Wait, altered from Nu-ți what? place, ui, și pe asta, nu? Istvan, let it go. It's the gentleman's business. But Shush. Cor what? enjoy your stay in scenic Transylvania, my friend. Dăm pe asta, că altceva n-avem ce să dăm. Stranger. No one ever seems to be welcoming Da. anymore. I'm starting to think it's me. Oh, it's not you. We have to... Istvan, you should stop talking now. Hai, te Am rog, fost și mai vorbește cu ea. curios.
Da, Now acolo. I'm even more Nu știu de curious. asta. Curiosity is a very healthy thing. Up to a certain point. Then it can start to become extremely unhealthy. I love when you put complicated things into concise sentences even simple people can understand, Roddy. Oh, stop it, you charmer. Bun, hai să dăm și asta, ca să terminăm I'm discuția pe still ăștia. curious about your unwelcoming attitude. I mean, this is an inn, right? We have to be skeptical toward foreigners. Have to? And I'm half Transylvanian. Half Transylvanian, huh? Okay. Let's say you need to earn our trust. Hear that? Cum anume? Da. How would one go about earning your trust then? Țuica! Aia cu insultat. Asta dau cu insultat. Da. I'm sure I haven't offended you. That's uncalled for. You said you're half Transylvanian. Țuica is our local drink. E chiar așa ne bate în De joc. fapt, Pălinca în Transilvania. And you expect me to Păi da. ingest that? I can't trust a man unless he drinks with me. What century is this again? It's our tradition. So, we drink? Ce dăm? Bagă. Hai, bagă țuică. There you go. Now ask me anything. Prima. I don't understand. Come back when you're sober, eh? Vorbim mai încolo. Talk to you guys later. Servus. Bun, băieți și fete, aici o să încheiem și noi episodul ăsta, că nu vreau să-l fac de 15 ore. Plus că în orice moment se poate întâmpla să mi se dea cu noapte bună. Și nu vreau să întâmple pe episod. Dar ne vedem săptămâna viitoare cu un nou episod din Ghibus. O să vedem cum avem timp. Oricum săptămânile astea așa avem mai mult timp, că na, domnul Phoenix face școală online. Și da, ne vedem în episodul următor. Mulțumesc domnului Phoenix că ne-a fost alături. Mare drag. Și sper să prindă și episodul ăsta la fel de bine cum a prins și cel anterior. Sperăm, domnule. Bun. Pa!